Bună ziua tuturor! Bine ați venit pe Heca Astro Tarot. Eu sunt Meme și astăzi ne vom ocupa de citirea pentru energia în curs. Energia se schimbă, nu sunt mai multe energii. Vin cu această mențiune doar pentru că mi-a spus cineva în comentarii la un moment dat că suntem mai multe energii. Nu suntem mai multe energii. Suntem o singură energie manifestată doar diferit. Energia este aceeași și toți facem pace cu asta, da. Parte din aceeași energie, din același câmp colectiv. Însă, fiind unici, originali și energia manifestându-se diferit, s-ar putea ca nu toată lumea să rezoneze cu această citire. Luați ce vă ajută, mesajele cu care rezonați și ce nu, lăsați deoparte. Facem două grupuri să vedem ce mesaj avem. Așa. Sper că toată lumea este bine. Sunt tăcută pentru că mă concentrez. Trebuie să intru și eu într-o stare anume aici. Nu ne jucăm. Bun. Și facem așa. Carte verde, carte albă. Grupul numărul 1, grupul numărul 2. Începem cu 1, să vedem despre ce este vorba. 4 de monedă, regele de monedă, regina de bâte, 8 de spadă, diavolul, pajul de cupă, succes, călătorie, inspirație și curaj. Cer scuze, dar de multe ori e atât de mic scris. Da, portochelari. Ai încredere și fii bine. Casetă. Și bucuria de a crea. Să găsim bucurie în a crea orice. Voi, dragii mei, sunteți niște creatori. Ce provocări avem aici? Avem provocarea că din cauza unui început eșuat, preponderent de natură emoțională, care va da foarte tare bătăi de cap, v-ați închis așa energia, pur și simplu, și a rămas stagnantă, a rămas fixă, a rămas într-un moment, voi ați rămas într-un moment, într-un punct din care nu mai puteți avansa. Este un moment bun, da, o ocazie foarte bună să înțelegem că viața noastră este o călătorie, că pe parcursul vieții noastre se întâmplă lucruri și bune și mai puțin bune deopotrivă.
ar putea fi toate mai mult bune dacă am înțelege cum putem să accesăm și să folosim energia în favoarea noastră, dar din păcate suntem un produs al neamului, suntem un produs transgenerațional al strămoșilor noștri, avem și memorie celulară și memorie energetică și atunci, da, devine o provocare să întâlnim de fapt momentul acela în care ne redobândim individualitatea pe deplin. Această carte spune că avem o gândire învechită, condiționată de anumite tipare, că în mintea noastră reluăm mereu aceleași evenimente, poate aceleași întâmplări, și această carte spune același lucru, energie fixă și joasă. Nu neapărat toxică în acest sens, ci suntem prinși în lanț de gândirea noastră fixă, de gândirea noastră, pentru că astea sunt monede care reprezintă planul fizic și diavolul reprezintă tot planul fizic, este o iubire a planului fizic, a vieții noastre așa cum o știm, dar nu una evoluată, ci una condiționată, da? Condiționată de experiența noastră de până acum și avem cumva o gândire nu învechită, ci poate fixă, gândim și reacționăm din traumă. Trauma poate fi de natură transgenerațională, așa cum am spus, 8 este cifra planului fizic și 8-ul de spadă aici este anxietate, poate fi o traumă preluată fără voia noastră, pur și simplu transmisă, da, transmisă din pântec, pentru că încă din perioada intrauterină noi începem să absorbim mediul înconjurător și cu precădere emoțiile mamei. Tot ce a experimentat mama noastră timp de 9 luni este transmis, nu din vina mamei evident, ci pur și simplu pentru că nu știm, nu am fost educați cum să gestionăm aceste evenimente. Știu că pe undeva prin Japonia, am citit recent, există niște centre din acestea în care femeile sunt ajutate pe perioada sarcinii pentru a dezvolta armonios sentimente și gânduri astfel încât să nu se propage stările proprii asupra copilului. Bun, cum am acționat noi în această direcție? De ce v-am spus toate acestea? Pentru că acest tipar, da, acest mod al nostru de a gândi, nu neapărat învechit, ci de a face zi de zi, fără să ne dăm seama același lucru, repetând istoria din trecut a noastră sau repetând istoria neamului nostru, ne-a blocat cumva, pentru că ăștia suntem noi, ne-a blocat cumva într-un punct în care a existat o relație, dar o relație care ne-a dat și bătăi de cap. O relație dintre un el și o ea, care la început a fost bună, care la început a fost de succes, da, care se întrevedea a fi una armonioasă, s-a blocat. Nu există un termen definitiv aici, variațiile și posibilitățile pentru această relație sunt multiple, pentru că avem aici cartea care ne spune că noi creăm relația. Însă noi nu putem răspunde, nu putem interveni peste ceea ce fac ei, ceilalți despre care voi vă întrebați acum ce fac, cum sunt, etc. Realitatea lor se aplică, da? Și ei sunt stăpânii realităților și ei rulează același neam în spate, vorbiți cu ei, vorbiți cu neamul, nu știți cum se spune, spune cu cine te însori ca să îți văd părinții sau dacă îți văd părinții te cunosc și pe tine. Cam așa este. Noi suntem creatori, da, și relația aceasta la care voi vă uitați aici și care v-a dat bătăi de cap, v-a dat bătăi de cap din două motive. Unul, pentru că nu ați avut curaj și doi, la mână, pentru că nu ați avut
inspirație în sensul de nu v-ați ascultat intuiția. Au existat aici momente în care și voi și ei v-ați pierdut așa calea, în care ați pierdut cheia, da? Ați pierdut numitorul comun din relație și asta a dus la un cumul de energie joasă și fixă. Unii dintre voi v-ați pierdut încrederea, poate unii dintre voi chiar ați avut legătură cu o fecioară sau poate luna septembrie, chiar data 13, poate fi foarte importantă pentru voi. Ce mai văd eu aici este că partenerul despre care vorbim, omul despre care voi sunteți interesați astăzi, a fost axat foarte mult, este un om foarte pragmatic, foarte prins așa în viața cotidiană, deloc inspirat și intuitiv, foarte bazat pe lumesc, pe tot ceea ce ține de diavol, pe distracție, pe voie bună, pe mâncat, dar toate să ne vină de-a gata, da? Deci este un om cu precădere ca influență ușor superficial. În timp ce voi aici apăreți cu arhetip de damă de bâte, care înseamnă putere, care înseamnă încredere, dar v-ați pierdut această strălucire pe drum în energia diavolului și voi. Ce ne spun aici cărțile? Ne spun în felul următor. Orice s-ar întâmpla, ambii aveți doar de câștigat din această experiență, pentru că este parte din viață, este parte din călătoria voastră de până acum și este un succes. Am vorbit mai devreme despre semnul Fecioarei și aici am semnul Balanței. Deci este vorba despre un progres. Fiecare dintre voi, dacă încetează cu tiparul acesta, deci ambii parteneri, este necesar să se lumineze așa puțin, să-și dea seama de cum stau lucrurile, să renunțe la vechile obiceiuri din relație, la apucături, la ce ați făcut până acum, ca să poată exista un drum împreună, pentru că avem Fecioară și apoi Balanță, deci un progres. Dacă amândoi puneți și depuneți efortul necesar în direcția aceasta și aveți o doză de empatie unul față de celălalt, situația voastră progresează către echilibru și către succes. Există o șansă, chiar dacă sunteți împreună, chiar dacă sunteți în separare, să eliminați această energie stagnantă, această energie superficială, pierdut așa în labirintul vieții, în discuții minore sau mai știu eu ce ați experimentat voi până acum. Cei cu 4 de monedă aici este regele de spadă. Voi v-ați inhibat pentru că celălalt are darul vorbirii, celălalt a fost foarte detașat și interesat, cu precădere că tot timpul se credea mai deștept, cumva domina conversațiile și relația. Și de aceea a apărut aici spânzuratul, mai exact comunicarea dintre voi este posibil să se fi întrerupt sau voi să vă fi închis în voi înșivă cumva, să nu străluciți din cauza energiei regelui de spadă, care este un tip foarte deștept, calculat, dar și manipulează. E iute la mânie și la furie. Spânzuratul mai este și o ocazie să vă schimbați un pic perspectiva, să mergeți mai în profunzimea lucrurilor și să înțelegeți un pic ce s-a întâmplat aici, pentru că relația, așa cum am spus, poate avea o continuitate, dar la un alt nivel. Ei, iată, cum stau lucrurile în acest moment? Păi cum să stea, lucrurile fix cum sunt ele acum nu au niciun viitor. Și am vorbit anterior. Ca să aveți un viitor împreună, există o cheie aici, există o cale împreună către succes, dar este necesar ca amândoi să depuneți efort pentru a ajunge la echilibru. Și dacă faceți toate lucrurile acestea, dacă găsiți o cale de comunicare aici și un numitor comun în această direcție, există asul de cupă. Ce aveți nevoie să faceți, dragilor, ca să vă atingeți plusul acesta de armonie în viață? Să vă folosiți inspirația și curajul, poate să confruntați, poate să spuneți, poate să nu vă mai certați. O să clarific diavolul aici.
Asta a vrut să iasă, pe asta o iau. Luna. Conflicte interioare. Luna mai înseamnă și mamă. Înseamnă că ambii parteneri aveți preluate tipare și traume din trecut și din copilărie și este necesar, uite, copilul și adultul, da, sunteți imaturi emoțional atât voi cât și ei. Nu există un singur vinovat niciodată într-o relație, să știți, pentru că noi i-am atras, există, ne-am atras reciproc, am contribuit în mod egal. Și din nou apare regele de monedă. Deci, dragilor, dacă voi depășiți aceste provocări, vorbiți cu oamenii aceștia, dacă puteți, în mod evident. Stabilitatea, taurul și loialitatea sunt aici pentru voi, se repetă regele de monedă. Dacă relația cu omul anterior nu mai funcționează și acesta este sfârșitul, da, lumea, același tip de om va veni către voi, în sensul că veți avea din nou, nu același tip de om, veți avea din nou o șansă de iubire alături de un om stabil, veți avea casă, veți avea familie, veți avea relație, dar tot trebuie să vă vindecați de traumele din trecut. De unde știm că o traumă s-a vindecat? Păi dacă cineva mi-apasă butoanele sensibile, nu mi le mai poate activa, adică nu mai găsește cumva, nu știu, telecomanda, panoul de comandă. Cum reușiți să faceți toate lucrurile astea? Păi asta este cartea vieții voastre, citiți din ea. Adică uitați-vă în trecut la toată experiența voastră de până acum. Aici avem treiul de spadă. Uitați-vă la ce nu a funcționat bine, la ce nu a suferit. Luați încă o filă și rescrieți. Dar rescrieți cu tipare sănătoase, rescrieți cu abordări sănătoase, pentru că și noi greșim și ei greșim. Credeți-mă că și eu am partea mea nu certăreață. Și eu greșesc și îmi dau seama, dar ca să evit un conflict, devin conștientă înainte de el și atunci îl aplanez din fașă, cum s-ar spune. Și deznodământul pentru voi, dragilor, este steaua. Adică vindecare, armonie, stare de bine, nordul vostru, luceafărul vostru, Cătălin, Cătălina, cine știe, este aici. Știți că Eminescu în Luceafărul a făcut, de fapt, în versuri, o teză despre fizică cuantică. Ce avem aici? Să avem încredere în Dumnezeu și să credem în iubire, în iubirea divină, da? În iubirea divină, adică să nu mai credem în iubirea asta de tip diavol, codependentă, toxică, să ne atârnăm de celălalt. Nu, pentru că putem să devenim și noi maturi emoțional, să conștientizăm că poate are și el ceva de spus. Într-un parteneriat există tot timpul două puncte de vedere. Avem zâna aici, situația este un pic mai ușurică decât pare, adică puteți depăși aceste mici provocări pe care le aveți mai ușor decât pare, nu este așa o mare filosofie. Inițiala V, acest turn care este pentru voi cheia. Deci acest moment care v-a zguduit acum este de fapt cheia pentru o nouă etapă din viața voastră. Și avem aici o cheie care este de fapt succesul. Succesul vostru stă în balanță, în energie feminină. Energia feminină este energia care are compasiune, pentru că avem cifra 20 aici. 2-ul este energia feminină, în compasiune, în empatie, nu că a lăsat de la noi, a lăsat de la noi într-un conflict a avea puterea și capacitatea de a-l asculta și pe celălalt. Mai trag o carte. Ce, să spunem, răspuns ați putea să primiți de la ei dacă voi vă faceți treaba voastră? Păi ia uitați, 10 de spadă, sunt gata să depună toate armele și aici este o pasăre Phoenix să se transforme și ei. Este cale lungă într-adevăr până acolo, dar nimic nu este imposibil. Viitorul nu este scris, viitorul nu există, noi îl facem singuri. Vă mulțumesc, dragilor, sper să vă fie de bun augur, să vă fie de folos. Până pe data viitoare vă îmbrățișez tare. Pa, pa!
Trec la următorul grup. Bun, grupul numărul 2 cu cartea albă. Ce avem aici? 2 de bâtă, 7 de cupă, 4 de spadă, steaua, regele de spadă, 8 de monedă. Să discutăm cu prietenii, să mergem mai departe, să fim bine în pielea noastră, a fi singuri, să trăim în prezent. Și voi tot cu Fecioara, să faceți o evaluare corectă a situației, obiectivă. Ce avem aici? Transformare și schimbare, emoție și semnul racului, persoană falsă și creator. Aproape la fel a fost, să știți. Puteam să fac o singură etalare. Bun, să vă dați seama, cartea asta spune așa, dați-vă seama că energia masculină și energia feminină este deopotrivă în voi. Dați-vă seama că atât voi cât și ei aveți deopotrivă forță să fiți creatori, că ambii sunteți stăpânii propriilor voastre decizii și că puteți doar prin gândurile voastre să vă manifestați viitorul și relația împreună. Dar care relație aici? Care relație? Că nu știți pe ce picior stați, nu știți cum stă relația, s-a întâmplat ceva care v-a dat un pic peste cap și nu știți ce alegere să faceți. Pentru unii dintre voi aveți de făcut o alegere la serviciu, iar alții dintre voi au de făcut o alegere în ceea ce ține de studii, să știți. Bun. Unii dintre voi aveți de luat o decizie în ceea ce ține de medicină, de vindecarea voastră, de corpul fizic și va trebui să consultați familia, prietenii și așa mai departe. În tot cazul, voi, dragilor, treceți printr-o transformare emoțională majoră și este necesar să dați drumul la energia stagnantă, este necesar să lăsați gândurile astea care nu vă ajută și să nu vă mai păcăliți singuri, da? Să încercați să nu fiți o victimă a situației, pentru că nimeni nu este o victimă a situației. Noi împreună colaborăm la crearea unei relații. Știți cum se spune? Este nevoie de doi ca să dansezi tango. Bun. Omul ăsta la care voi poate vă gândiți, fie are ceva probleme medicale, fie este atât de rece și de detașat că nu înțelegeți despre ce este vorba și voi ați vrea să comunicați, voi ați vrea să lucrați, voi ați vrea un parteneriat împreună, dar din partea lui nu aveți decât tăcere. Tăcere, tăcere, tăcere. Și nu știți dacă poate este cu cineva sau poate este singur. Transformarea asta emoțională care v-a apărut aici vorbește despre a fi bine în pielea ta, a-ți da un pic de liniște și de pace, a te opri din căutări și din vâltoarea asta a lui, a ști ce face, ce o face, hai să spionăm, hai să... Bazaconii, dragilor. Și dacă știți, să știți că tot nu găsiți o soluție clară la problema voastră, pentru că provocarea majoră pe care o avem noi oamenii este cu noi înșine, nu cu ceilalți. Ca să avem un deznodământ, să avem o reușită în parteneriat, trebuie să fim noi bine, să ne cunoaștem pe noi, nu pe ei cel mai bine, și pe ei, dar pe noi în primul rând. Ca și clarificare la doiul de bât aici, avem Cartea Puterea, care spune că atunci când ne ridicăm deasupra instinctelor noastre primare, suntem și noi niște
primate, mai evoluate, într-adevăr, reușim, găsim în noi forța și înțelepciunea să înțelegem. Leul este cartea care guvernează această arcană majoră și leul guvernează inima în astrologie. Atunci când ne îmblânzim fiara din noi, se deschide inima, adică devenim mai nobili, mai empatici, mai atenți și așa mai departe. Care este răspunsul la 7 de monedă pentru voi? Să intrați în energia de împărăteasă. Energia de împărăteasă este aceea care naște, care creează, care știe rânduiala lumească și universală și cosmică, știe să se bazeze pe emoție, știe că emoția în sine este energie, în moțiune, da? În mișcare, că tot ceea ce gândește vine înapoi, chiar dacă da, ea a gândit ceva și acel ceva nu era neapărat ceva pozitiv. Să intrați în energia împărătesei, să fiți bine, să vă bucurați de partea plină a paharului. Într-o altă notă mai puțin evoluată așa, unii dintre voi s-ar putea să vă întrebați dacă cumva iubitul, iubita are amantă. Așa, ce cu 4 ăsta de spadă aici? Uite, mi-au ieșit 2. Păi 4 de spadă duce direct în 9 de spadă. Dacă nu vă odihniți, ajungeți la disperare. Ăsta este cuvântul. Disperare. Disperare în gând, anxietate, depresie. 9 de spadă este o energie în care ne băgăm singuri. Este o energie insomnie, gânduri. Opriți-le, căci nu vă ajută. Iată, un singur lucru aveți nevoie, o spadă, nu 8. Adevărul. Claritatea mentală. Asul de spadă înseamnă și clar viziune, clar simțire, clar știință. Să vă bazați pe intuiția voastră și să vedeți dintr-o perspectivă mai înaltă situația, nu doar de o parte și de cealaltă. Steaua aici vine și lămurește 4 de cupă, să vă vindecați pentru că ați fost respinși. Poate nu ați fost respinși, poate pur și simplu nu ați fost validați. Sau poate da, v-au respins sau poate prin cuvânt vă făceau să vă simțiți respinși. Regele de spadă aici vine cu clarificare 3 de cupă. Posibil să fi fost un trio amoros sau posibil ca voi să vă fi simțit voi respinși că nu exista bucurie în relația voastră, că nu vă trata cu blândețe, că nu exista armonie în familie. 8-ul de monedă vine cu clarificarea judecata. Voi tot căutați să înțelegeți dacă încă se poate să vă împăcați, dacă încă se poate să mai existe între voi ceva. Ce văd aici, o energie foarte puternică la acest grup, voi vreți înapoi. Da, voi căutați clar, voi vreți să vină înapoi. Însă, dragilor, așa cum este situația ca acum, mi-e teamă că această respingere și această idee de trio se cam susține. Însă, dacă ieșiți din energia lui 9 de spadă, care spune că vă faceți gânduri degeaba, voi nu puteți să fiți un creator din energia asta. Voi nu puteți să emiteți emoție curată. Creator și emoție înseamnă împărăteasa. Voi trebuie să apreciați ce aveți, pentru că dacă stați în starea asta, nu vă împăcați, nici partenerul nu vine, nici altcineva nu are cum să vină, sau dacă vine cineva către voi, va veni fix cu energia fostului partener sau fostei partenere. Dacă vă doriți altceva sau doriți să vă împăcați cu partenerul, dar relația să fie la un alt nivel, ei, atunci este nevoie de această transformare, de această perspectivă nouă, de a vedea plinul, cupa, nu respingerea, de a vedea iubirea, de a iubi iubirea, de a iubi necondiționat și de a judecata mai înseamnă și un fel de trezire din asta spirituală, de o înțelepciune desăvârșită, de a înțelege că lucrurile au un sens și dacă ni se tot întâmplă niște lucruri pe repeat, așa, da, ni se repetă niște lucruri, ce avem de învățat din asta? Că nu avem cum să o dăm din lac în puț la sfârșit. Există acolo o cauză pentru care eu tot timpul dau cu roata de la mașină în aceeași groapă, doar știu că e acolo. De ce tot intru în aceeași groapă? Bun, haideți să vedem dacă ar fi să vorbiți
ce ar spune sau care ar fi feedback-ul în acest moment? Păi feedback-ul ar fi 9 de monedă. Dragilor, la cine vă gândiți voi acum, e bine, e fain, e foarte fain singur, în sensul de că nu cu voi. Deci este atât de împlinită persoana asta încât voi nu aveți cumva loc, adică respingerea acum o înțeleg, dar asta nu înseamnă că unul nu are nevoie de doi, da? De parteneriat. Ba da, are nevoie, dar 9 ca să facă un salt la 10, da? La 10 de monedă, la împlinire, trebuie să nu vă mai jucați așa de a cine a fost vinovatul, trebuie pur și simplu să înțelegeți, poate să apreciați ce ați avut. Dacă n-a fost vreo relație zguduită, dacă a fost vreo relație zguduită, atunci nici n-are sens să mai încercați. Cartea asta mai poate spune și să știți că vă e mai bine singur și e mai bine să vă găsiți împlinirea așa, ca să puteți să manifestați, pentru că aici cu transformarea asta, da, clar puteți avea în viața voastră altceva. Ce avem aici? Ia uitați, regina de monedă. De cupă. Iubire. Ce putem să avem aici? Iubire, pe cineva care să ne iubească. Ori trebuie să fiți înainte bine singur, să vă transformați, să nu mai fiți codependenți, să nu vă mai gândiți la trecut, pentru că în fața voastră este cineva, ori omul ăsta este foarte bine și voi, prin transformarea asta, oricum ajungeți la altă iubire. În tot cazul, dragilor, să știți că ăsta se numește lucru manual, adică este un lucru la care ați coparticipat amândoi. Aveți prosperitate, ce v-am spus, 9 de monedă se duce către 10 de monedă, deci puteți ajunge, da, ca și potențial, la a manifesta 10 de monedă, la a fi bine, la a fi împliniți, iubirea care să crească, să fie bine, la abundență, cifra 8, la a avea o bază solidă în planul fizic și materială, din nou Fecioara. Uitați aici Fecioara, ce ne spune Fecioara? Să ne dăm seama, să judecăm situația corect. Asta ne spune aici Fecioara. Inițiala T, să realizăm dacă. Cumva ăsta nu este un drum închis. Dacă este un drum închis sau nu. Dacă mai avem vreo șansă să ne ducem către trecut sau dacă mai merită să ne ducem către trecut. Asta este important pentru voi să vă dați seama. Nici eu, nici nimeni. Puteți să mergeți la toate canalele de YouTube, că nimeni nu, degeaba, nu va ști nimeni. Voi veți ști ce aveți de făcut. Bun, aici mai spune să nu vă dați bătuți, aveți tot timpul încredere în puterea voastră de a crea, da? Pentru că pe ce puneți mâna crește. Noi oamenii creăm, realizăm tot timpul și din bucurie se nasc lucrurile bune. Din emoție pozitivă ajungem la împlinire de împărăteasa, să avem practic tot ce ne dorim. Împărăteasa reprezintă energia feminină în forma ei cea mai înaltă, în plenitudine și în armonie. Cam atât pentru astăzi, dragilor. Vă mulțumesc din suflet că ați fost și de data aceasta alături de mine. Vă doresc tare mult o călătorie de suflet și o călătorie armonioasă către vindecarea voastră, pentru că trăim niște vremuri, să știți, tulburătoare, așa, în plan fizic, care ne împing din ce în ce mai tare către trezire, către înțelepciune. Lucrurile nu mai pot rămâne la nivelul la care sunt acum, în niciun caz, la nivel global, dar nici personal. Vă îmbrățișez tare, să fiți bine, pa, pa!